Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un prim episod din un joc cu doctori, habar n-am. În fine. Hai mă. Bă. În fine. Ok, doctorul este... cred că asta. E bun. Okay. What the fuck? Doamne, ce scârbos. Ce scârbos. Să-i ștergem ochiul. Îi șterge machiajul de la ochi. Dar nu se vine cu machiaj la doctor. Ce trebuie să fac? Merge puțin în lag netul, dar nu-i bai. Please pick up some played. Unde e ăla? Unde e ăla? Uite aici. Unde trebuie să-l pun? Unde? Ia! Doamne! Fără muzică. Și îl deschide așa cu încetinitor. Ce scârbos e. Knife. Holy fucking Doamne, doar că mă gândesc. Pick up the single surgery. Nu văd. Uite aici. Iac. Caring. Doamne, îmi vine să vomit. Nails. Da. Nu știu cum mai putea să faci chestia asta unui om. Deci când ești torturat nu poți să-i faci asta. Pick up the forcer. Iac. Nu știu, îmi vine chestia asta. Pick up the... Uite-l aici. Unde se-l pune? Uite-l aici. Efect. Ok, trebuie să așteptăm să facă efectul. Rotor. Uite-l aici. Apucă-l. Doamne, îi rătim ochiul. Nu știu cum ai putea să faci chestia asta. Îl bat joc de ochi. Patch. Unde naiba e? Poți patch. Uite-l aici. Nu asta. Bă, da, dar e cam mare. Du-te! Așa. Zici că are ochi de pisică, what the fuck. Rubber. Își bat joc de ochii ei. Nu pot! Așa. În sfârșit. Cum ar fi să se trezească acum? Doamne, zici că are ochi de pisică acum. Irgesting. Bă, eu pierd.
Unde naiba e? Ghești problem ăsta. Chestia asta. Bag aici. Ia! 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 Că... Băi, eu pierd. Hai, repede. Mișcă-te. Ok. Cuie. Lei chestie. Asta? Este, bă. Uaa, ce mare e. What the fuck? Îi lasă cu încetinitorul. What the fuck? Bă, 30 de secunde, what the fuck? Bă. Pringle. Hai, mă, dă-mi mare. Doamne, pierd. Dă-i repede aici. Mamă, ce grea a fost operația. Bă, nu mai are viață. Constaniu. Pune-i. Nu. Păi, da. Am pierdut pacientul. Deci, bye.